Dragi prieteni iubitori ai artei, ai tradiției și ai culorii, astăzi am plăcerea de a vă împărtăși o poveste fascinantă despre un pigment rar și prețios, care nu doar că a rămas în memoria noastră colectivă de mai bine de 600 de ani, dar continuă să inspire și să capteze imaginația noastră, albastrul de Voroneț. În fiecare lucrare pe care o creez, acest albastru învăluie pânza, conectând trecutul cu prezentul și dând viață ideilor și sentimentelor care mă definesc ca artist. Albastrul de Voroneț nu este doar un simplu pigment, este o punte între lume și divinitate, între istorie și contemporaneitate, între natural și supranatural. Această culoare legendară este strâns legată de un loc anume, un loc sacru și plin de mister, Mănăstirea Voroneț din inima Bucovinei. Aici, pe zidurile acestui lăcaș de cult, albastrul a căpătat semnificații adânci, devenind un simbol al luminii și al cerului, al spiritualității și al legăturii cu divinitatea. Ceea ce face albastrul de Voroneț cu adevărat unic este, însă, compoziția sa. În el se află un ingredient rar și prețios, azuritul, o piatră semiprețioasă, un mineral albastru cu o istorie veche și fascinantă, care a fost folosit încă din cele mai vechi timpuri în artele vizuale. Azuritul este un simbol al cerului, al adâncirii infinite și tocmai acest simbolism s-a transferat în pigmentul pe care îl folosim astăzi în picturile noastre. De-a lungul timpului, acest pigment a fost păstrat ca un secret al meșteșugarilor, iar procesul de obținere al lui a fost transmis din generație în generație. Este un proces delicat și complicat, care presupune nu doar cunoașterea tehnicii, ci și respectul față de tradiție și natură. La fel cum meșteșugarii din trecut își puneau toată priceperea și dedicarea în obținerea albastrului, la fel și eu, ca artist contemporan, urmez aceleași principii. Însă, în timp ce tehnica este una veche, procesul se înnoiește și se reinventează în fiecare lucrare pe care o creez. Vă invit să urmăriți acum cum, pas cu pas, acest pigment capătă viață. În primul rând, extrag azuritul, acest mineral albastru de o frumusețe rară, care provine din surse naturale. Fiecare piatră este prelucrată cu grijă, deoarece finețea și calitatea pigmentului depind de modul în care este zdrobit și procesat azuritul. Fiecare fărâmă de azurit este măcinată până la finețea dorită, iar apoi este amestecată cu alte ingrediente specifice pentru a crea acea nuanță de albastru profund și strălucitor, care este marca distinctivă a acestui pigment. Este un proces laborios și migălos, în fiecare detaliu contează. Acest albastru intens, care seamănă cu cerul înainte de răsărit, cu mare adâncă sau cu o privire care pătrunde până în inima universului, este obținut nu doar prin cunoaștere, ci și prin simțul intuitiv al fiecărui artist. Albastru de Voroneț, datorită componenței sale, are o durabilitate extraordinară, iar lucrarea obținută cu acest pigment are o frumusețe care nu se estompează în timp. În acest moment, când mă aflu în fața voastră și vă împărtășesc cu voi această tehnică, trebuie să menționez cât de profundă este legătura mea personală cu acest pigment. Când pictez, simt că mă aflu într-un dialog continuu cu istoria și cu meșteșugarii care au stăpânit această artă înaintea mea. În fiecare pensulă care atinge pânza, în fiecare tușă de albastru aplicată cu migală, există o continuitate, o punte între trecut și prezent. Albastru de Voroneț nu este doar un pigment, este o verigă într-un lanț nesfârșit de cunoaștere și frumusețe. Dacă ne uităm în istoria artei, vom observa cum acest albastru a fost folosit pentru a reda cele mai importante teme religioase, dar și peisaje divine sau momente de sacralitate. În Mănăstirea Voroneț, unde acest albastru a fost folosit pentru a înfrumuseța freșcele, culoarea reprezenta cerul înalt, divinitatea și sfințenia. Astăzi, acest pigment continuă să fie un simbol al purității, al transcendenței și al conexiunii cu cele mai înalte idealuri. Albastru de Voroneț este o culoare a contrastelor. În picturile realizate cu acest pigment, cerul devine infinit și adânc, dar totodată plin de lumină. Este o culoare care te invită să pătrunzi în interiorul ei, să o simți nu doar cu ochii, ci și cu sufletul.
Acest albastru profund, pur și desăvârșit, este o reflecție a ideii de armonie, dar și de mister, fiind o culoare care adună în ea toată complexitatea și frumusețea lumii. În fiecare lucrare în care folosesc albastru de voroneț, nu doar că adaug un omagiu tradiției, dar și continui să explorez și să regăsesc acele adevăruri universale care au fost exprimate de-a lungul secolelor prin acest pigment. Fiecare tușă de albastru aplicată pe pânză este o încercare de a comunica cu divinitatea, cu natura, cu propria mea identitate ca artist și în același timp cu voi, cei care priviți și simțiți. Așadar, acest albastru are o valoare mult mai mare decât simpla sa frumusețe. Este un simbol al unei moșteniri culturale pe care o purtăm cu toții în sufletele noastre, un simbol al legăturii dintre trecut și viitor, dintre tradiție și inovație. Este în același timp un testament al măiestriei, al răbdării și al iubirii pentru frumos. Pentru mine, ca pictor, albastru de voroneț reprezintă mai mult decât o tehnică. Este o chemare la adevăr, o invitație de a crea, de a trăi și de a ne conecta cu esența lucrurilor. În fiecare lucrare în care folosesc acest pigment, aduc un omagiu tradiției străvechi și în același timp dau naștere unei noi forme de expresie artistică. Mulțumesc că ați ales să fiți martori la acest proces magic de renaștere a unei culori care a călătorit prin timp și spațiu, dar care rămâne mereu vie și vibrantă. Fiecare pensulă de albastru de voroneț este o poveste care continuă să fie spusă.